Cum prevenim și cum combatem osteoporoza? Este o întrebare care ar trebui să ne preocupe pe toți, încă de la o vârstă cât mai fragedă, nu neapărat atunci când problema este deja diagnosticată. În primul rând, este foarte important sportul. Sportul este cel care întărește oasele și trebuie să facem sport atât în tinerețe, cât și la vârsta adultă, cât și spre finalul vieții, în funcție de capacitățile noastre. Deci, mare, mare atenție, sportul trebuie inclus pentru întărirea oaselor, pentru prevenirea osteoporozei. Sportul are și nenumărate alte beneficii, previne, de exemplu, diabetul. Apoi trebuie să dăm oaselor noastre materialul de construcție și asta înseamnă, în primul rând, minerale. Calciul este foarte important, lactatele rămân importante, dar întotdeauna ele trebuie completate cu surse de magneziu și aici avem tot ce înseamnă frunze verzi, legume, nuci, semințe, toate acestea vor aduce minerale, inclusiv magneziu, care este la fel de important ca și calciul. Un aliment extraordinar de interesant pentru întărirea oaselor sunt sardinele. Avem în spatele nostru conservele de pește. Vom alege sardinele cu os, vom scurge uleiul sau saramura care a stat în conservă și vom mânca acești peștișori minunați împreună cu oasele lor. Avem acolo și vitamina D, foarte importantă, nu? Și de asemenea expunerea la soare în timpul verii pentru asimilarea calciului și întărirea oaselor, dar vitamina D o găsim în sardină, în ficatul de cod, de asemenea. Avem acolo fosfor, avem toate mineralele necesare într-un pachet foarte mic, foarte ieftin și foarte gustos. Iarăși un aspect foarte important pentru întărirea oaselor, sau mai degrabă pentru prevenirea demineralizării oaselor, pentru prevenirea pierderilor de calciu, este alcalinizarea dietei. Deci trebuie să consumăm mai multe alimente alcaline, și aici mă refer în special la frunze, la legume, și mai puține alimente acide, și aici, în primul rând, trebuie eliminat zahărul, trebuie eliminate făinoasele, prăjelile, alcoolul.